Zeci de oameni au protestat în dimineața zilei de 10 octombrie în fața judecătoriei Chișinău, sediul Ciocana, și au cerut eliberarea procurorului general suspendat din funcție. Aceștia au afișat pancarte și au scandat libertatea lui Stoianoglu și jos dictatura. Concomitent, un grup de oameni au organizat un contraprotest și au cerut ca Stoianoglu să fie închis, fapt ce a încins și mai mult spiritele. Alexandru Stoianoglu a fost adus în fața magistraților, care urmează să se expună pe marginea solicitării procurorilor de a-l plasa în arest preventiv pentru 30 de zile. Protestatarii s-au arătat indignați de felul în care Stoianoglu a fost reținut și suspendat din funcție. În fața judecătorii a venit și un grup de protestatari care a cerut arestarea lui Stoianoglu, iar între cele două tabere a apărut și un conflict. Aproape de ora prânzului, o parte dintre protestatari au plecat din fața judecătorie, iar alții au continuat să aștepte decizia magistraților.